Hai, salutare băboșilor și bine v-am găsit la un nou episod aici pe cel mai tare server de SAM din România. Păi un băboș, în acest videoclip vreau să dezbatem un subiect, cum am fost eu amenințat cu bătaia, că mi-au bătaie, că etc. Și să vă prezint noile update-uri pe server. Păi bun, dacă intrați pe server și tastați comanda quest, o să vă apară 3 misiuni. Bun, la completarea acestor misiuni, peste încă 2 PD-uri, veți mai putea debloca o misiune. La acea misiune trebuie să găsiți acele mingi de pe plaje și tot așa, la sfârșit o să primiți mai multe premii, bani, repeuri și craft points. Bun. Și la a treia misiune pe care o puteți debloca la, mi se pare că 4 PD-uri, da, 4 PD-uri, trebuie să livrați hot dogi în orașul Los Santos. Bun. Au fost reparate mai multe bug-uri, cum ar fi acel cu tuning-ul, când găseau civilii mașinile și le duceau un tuning și după aia dispărea hide-on după ele. A fost implementată o nouă mapă la paintball. Bun, și vreau să fac, nu știu, dacă am urmăritori care nu joacă aici la noi pe server, vreau să le fac un challenge. Dacă ei să apucă acum pe server și bagă referarul meu cu ID 6 și văd eu că sunt active etc pe server, să-mi lase acolo în comentarii și eu o să-i ajut cu tot ce pot. Adică o să le dau bani etc. Chiar și pe ori, că nu e problemă. Dar asta acum depinde de voi. Bun, acum să vorbesc despre bătaia care îmi dă mie un băiat mesaj pe WhatsApp. Prima dată m-a sunat de dimineață să-mi spună, bă, că știu de unde ești. Într-adevăr, știu de unde sunt, locația, tot, și că mă bate, că zilele astea vine să mă bată. De ce? Că, nu știu, că i-am dat bani pe 5 de pe alte conturi, din ce mi-a zis să... În fine. Bă, dacă te uiți la acest videoclip, te aștept să mă bați, să mă pup și la... Nu știu, eu chiar te aștept, nu... Lasă vorbele și ăștia și hai, treci la fapte cum ar fi. Bun. Acum nu știu dacă a glumit sau a fost cineva, dar băiatul părea serios acum că mă bate, că ălea, că mi-a dat mai multe cunoștințe din viața reală, că... Na. Și azi că vine să mă bată. Păi să vedem dacă într-adevăr vine să mă bată. Eu chiar abia aștept. Că așa nu m-am bătut și eu cu nimeni și vreau să... Ori mă mănânc el în două, ori mă rupe, ori îl rupe eu pe el. Da, nu știu și voi cum sunt sampiștii. Tari după tastatură, hai că te bat, că ălea. În fine, bă, dacă te uiți la acest clip, îți spusei... Da, bășilor, cum am zis, dacă vreți și voi să vă apucați de server, chiar acum este șansa voastră. Bun, hai să mai dăm o dată quest. Și să muncești, hai să facem puțin gotul, eu, băi. Hai să mergem puțin să facem fish. Cât timp mai vorbim aici. Da, bășilor, și care... Stați puțin. Get job. Imediat. Dom'le aici quit job și get job. Și să dăm noi fish. Da, bășilor, și care ați ajuns până aici. Dacă o să strângem 120 de like-uri, 130 de like-uri, promit că o să postez în fiecare zi. Dacă nu în fiecare zi, odată la 2 zile, eu o să vă postez un videoclip. Sigur, dar numai să facem 120 de like-uri, 110, 120 de like-uri. Bun. Ce mai vreau să vedem? Am fost și comanda adăugată daily. Nu știu, am uitat comanda. Era daily activ. Hai că-i furai mașina la spawn car. 530. Hai să mergem noi cu bike-ul. Dacă nu știu, sunteți mafioși și vreți să aplicați la funcția de lider pentru Los Vagos, aplicațiile au fost deschise astăzi. Aici a fost scos din funcția de lider de către Suki. Da, după cum ziceam, aici a fost scos din funcția de lider de către Suki. Motivele ar fi că, cum ar fi ca o favorizare, dar nu pot să zic favorizare, în fine, nu o să vă dau mai multe informații, că
Nu știu mai bine despre treaba asta și Suki știe. La fel și Teddy, liderul Verdant, a fost și el scos pe 3 din 3. Era tare în gură etc. Care acum se crede cel mai post-hunter. Vrea să scoată toți liderii. Bun, știi ce au de făcut mai departe. Bun, care vreți să vă apucați, nu știu, scrieți acolo în comentarii. Bă, vreau să mă apuc și eu, sau mă contactați pe Discord, aveți Discordul meu acolo și în comentarii, o să vi-l dau acolo. Și care vreți să vă apucați, îmi scrieți și eu o să vă ajut cu tot ce pot. Bun, cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați și un like, coment și să-mi spuneți ce să mai filmez. Bun, deci dacă eu, cum am mai zis, dacă eu la acest videoclip strâng 110-120 de like-uri, mă jur că o să postez o dată la 2 zile sau în fiecare zi. Depinde, acum depinde dacă am ce să filmez. Că eu v-aș filma vouă, dar dacă voi nu îmi spuneți, băi, filmează asta, băi, filmează asta, eu n-am de unde să știu ce să vă filmez. Poate s-o respawnat bărgat, da, hai să vedem ce vrea băiatul, da, mai. Da, bă, și cam atât a fost cu acest videoclip, v-am pupat, ne revedem data viitoare.